Să fim sinceri, cu toții ne dorim să ne schimbăm viața în bine într-o formă sau alta. Partea dificilă este că, uneori, nu știm de fapt cum să facem acest lucru. Adevărul este că totul se reduce la obiceiurile noastre. Din fericire, există modalități prin care ne putem schimba și îmbunătăți obiceiurile pentru a avea succes. Obiceiurile sunt lucruri pe care le facem în mod inconștient, deoarece le facem atât de des și nu prea stăm să ne gândim la ele. Un bun exemplu de obicei ar fi ceva precum spălatul pe dinți. Cei mai mulți dintre noi ne vom spăla pe dinți când ne trezim dimineața, fără să ne gândim prea mult la asta. Deoarece obiceiurile sunt un proces destul de automat prin care trecem, acest lucru înseamnă că acestea sunt dificil de schimbat. Ceea ce nu înseamnă însă că sunt imposibil de schimbat. Este cu siguranță posibil să le schimbi, dar este nevoie de practică și de timp. Există un proces pe care îl puteți urma pentru a vă schimba obiceiurile și, prin urmare, pentru a vă schimba viața. Nici nu trebuie să fie lucruri cu adevărat dramatice. Există obiceiuri mici care pot face schimbări mari, trebuie doar să vă dați seama care sunt acestea. În acest video vom vedea cum te poți pregăti pentru a-ți schimba viața prin acest proces de schimbare a obiceiurilor. Scopul acestui material este de a te scoate din rutina în care te afli și de a începe să lucrezi pentru a te îndrepta spre viața la care visezi. Când vine vorba de obiceiuri, există un autor pe nume Charles Duhigg care spune că acestea au trei componente. Pentru a crea cu succes un obicei, trebuie să ai toate aceste trei componente în funcțiune. Indiciul. Partea de indiciu a obiceiului ar putea fi numită și declanșator. Aceasta se referă la acele elemente care ne fac să efectuăm o anumită acțiune. Revenind la exemplul spălatului pe dinți, indiciul ar putea fi trezirea de dimineață și mersul la baie. Indiciul este ceva care îi spune creierului tău că trebuie să efectueze o anumită acțiune. Acest lucru este foarte important, deoarece atunci când vine vorba de crearea de noi obiceiuri, semnalul este ceva de care mulți oameni uită. Recompensa. Recompensa este lucrul pe care îl primești în schimbul realizării obiceiului. În cazul exemplului nostru cu spălatul pe dinți, recompensa este să ai dinți curați. Rutina. Partea de rutină a procesului de construire a obiceiurilor este cea în care puneți totul cap la cap. Crearea unei rutine este importantă pentru că trebuie să o faci să devină automatism. Există câteva obiceiuri simple pe care le puteți schimba pe parcursul întregii vieți și care nu necesită prea mult efort pentru a începe. Așa cum am menționat, nu trebuie să încercați să vă schimbați toate obiceiurile. Aceasta poate fi o idee proastă, deoarece vi se va părea prea dificil. Nu este nevoie să schimbi o grămadă de lucruri deodată. Poți începe cu lucrurile simple. Dintre acestea amintim. Numărul 1. Păstrați-vă lucrurile curate și organizate. Ați auzit vreodată expresia cameră ordonată, minte ordonată? Atunci când lucrurile sunt ordonate în mediul nostru, ne face să ne simțim mult mai calmi și este mai ușor să ne desfășurăm activitățile. Dacă ați scăpat vreodată de sub control ordinea, știți cât de greu este apoi să vă ocupați de toate. Atunci când locuința are nevoie de o curățenie generală, acest lucru poate avea un efect negativ asupra stării tale emoționale. Prin urmare, este important să vă asigurați că vă țineți lucrurile ordonate în locuință. Acest lucru nu înseamnă să faceți o curățenie generală la fiecare două zile, ci doar să vă creați câteva obiceiuri noi. Obiceiurile pe care puteți încerca să le faceți ar putea fi lucruri precum să vă asigurați că bucătăria rămâne curată peste noapte, astfel încât să vă treziți cu o bucătărie curată. Asta ar putea include lucruri cum ar fi să puneți mașina de spălat vase înainte de a merge la culcare. Gândiți-vă la lucrurile pe care trebuie să le faceți și la obiceiurile pe care le puteți crea. Poate că după ce vă spălați pe dinți, puteți face și puțină curățenie în baie. Numărul 2. Treziți-vă devreme. Să te trezești mai devreme poate fi un obicei esențial atunci când vine vorba de a schimba viața în bine. Motivul este că poți începe ziua cu mult înainte ca sarcinile uzuale să își facă simțită prezența. Poate că vrei chiar să te trezești mai devreme pentru a lucra la alte obiceiuri care îți schimbă viața și pe care vrei să începi să le faci. Asta nu înseamnă că trebuie să te trezești chiar cu noaptea în cap, deoarece va fi un șoc pentru organismul tău dacă faci asta. Cel mai bun lucru pe care îl puteți face este să creșteți încet încet ora la care vă treziți, de exemplu, în intervale de 15 minute.
Trezitul de vreme este un obicei bun pe care trebuie să îl dobândești, deoarece vei reuși să faci mult mai multe lucruri înainte ca haosul zilei să înceapă. Numărul 3. Planifică-ți zilele. Nu subestima cât de important este să vă planificați zilele. Dacă nu ai un plan pentru ziua ta, atunci vei constata că timpul trece fără să ai nimic de făcut. Există modalități prin care puteți deveni mai buni la organizarea timpului, cum ar fi utilizarea planificatoarelor sau a unui calendar digital. Planificarea zilelor nu înseamnă că trebuie să lucrați după un program foarte strict. Înseamnă doar că aveți un plan pentru ceea ce veți face în fiecare zi. Dacă încercați să vă schimbați viața, vor exista anumite lucruri pe care doriți să le schimbați față de ceea ce faceți în prezent. Numărul 4. Arată recunoștință. Acest lucru poate părea că nu are un impact prea mare, dar ai fi surprins de cât de mult poate face diferența. Practicarea recunoștinței înseamnă să te asiguri că îți amintești să fii recunoscător pentru lucrurile pe care le ai în viață. Acest lucru poate părea opusul a ceea ce am discutat în ceea ce privește dorința de a schimba viața. Dar este important să vă amintiți că nu ar trebui să doriți să vă schimbați viața pentru că urâși ceea ce aveți acum. Practicarea cu regularitate a recunoștinței va face lucrurile mult mai ușoare și vă va face mai fericiți. Puteți face din acest lucru un obicei. Mulți oameni scriu 3 lucruri pentru care sunt recunoscători dimineața sau înainte de a merge la culcare. Există o mulțime de citate din categoria Schimbă-ți viața, iar o bună parte dintre acestea vor menționa, în general, practicarea recunoștinței. Numărul 5. Fă-ți un plan pentru banii tăi. Un obicei la care trebuie să lucrezi pentru a schimba viața este acela de a-ți face un plan pentru banii tăi. S-ar putea să nu crezi că banii sunt atât de importanți cât să-i planifici, dar nu subestima cât de mult pot afecta lucrurile. A-ți face un plan pentru banii tăi înseamnă să te gândești cum vrei să-ți folosești banii și pentru ce. Dacă faceți schimbări în viața dumneavoastră, atunci este probabil ca banii să se afle în centrul acestora. Prin urmare, este important să aveți un plan bun. Începeți prin a vă gândi la schimbările pe care doriți să le faceți în viața dumneavoastră și creați un plan pentru bani în funcție de acestea. Unele obiceiuri pe care le puteți crea sunt lucruri precum verificarea soldului bancar, urmărirea cheltuielilor și alte părți ale finanțelor dumneavoastră. Numărul 6. Puneți familia pe primul loc. De-a lungul acestui material video am discutat mult despre lucrurile pe care le poți face pentru a-ți schimba viața. Dar cum rămâne cu familia ta? Obiceiurile pe care ți le sugerăm nu sunt în detrimentul vieții tale de familie, dar este important să îți amintești că și aceasta ar trebui să fie obiectivul tău principal. Când vine vorba de crearea unor obiceiuri pentru a schimba viața, gândește-te la lucrurile pe care le-ai putea schimba pentru a aduce beneficii și familiei tale. Acestea ar putea fi obiceiuri precum cititul cu copiii în fiecare zi sau să vă faceți timp pentru a sta mai mult cu partenerul dumneavoastră. Numărul 7. Pregătește-te pentru sarcinile de a doua zi cu o seară înainte. Am vorbit despre faptul că trebuie să ne trezim mai devreme pentru a începe ziua cu bine, dar pregătirea pentru acest lucru cu o seară înainte este un bun punct de plecare. Putem foarte ușor să spunem că vom face mâine lucruri pe care trebuie să-l facem mâine în loc să-l facem astăzi. Una dintre cheile succesului este pregătirea cu o seară înainte. Cu cât aveți mai puține lucruri de făcut a doua zi, cu atât veți avea mai multe șanse să vă atingeți obiectivele propuse în ziua respectivă. Asta nu înseamnă să rezolvi o mare parte din lucrurile de făcut mâine, ci să te gândești la modul în care te poți pregăti pentru rezolvarea acestora. Există câteva lucruri mici pe care le puteți face și care vă pot ajuta, cum ar fi pregătirea prânzului sau pregătirea și aranjarea hainelor pentru a doua zi. Numărul 8. Rămâneți hidratat. Un obicei grozav pe care mulți dintre noi ar trebui să-l adăugăm pe lista de lucruri pe care trebuie să le facem în fiecare zi este să ne hidratăm. Să rămâi hidratat este important pentru că trebuie să te asiguri că ești bine din punct de vedere fizic, iar apa te va ajuta în acest sens. Vă va ajuta să aveți un cap mai limpede pentru a lua decizii mai bune, în același timp ajutând și organismul să funcționeze mai bine. Poate fi dificil să începeți brusc să beți multă apă atunci când nu sunteți obișnuiți, dar cantitatea este ceva ce puteți crește treptat. Să bei mai multă apă te va împiedica, de asemenea, să bei și alte lucruri care nu sunt la fel de bune pentru tine, schimbând un obicei prost cu unul bun. Numărul 9. Faceți mișcare.
Când vine vorba de schimbarea vieții noastre, majoritatea dintre noi ne dorim să fim mai în formă și mai activi. Cine nu ar vrea asta, nu-i așa? Dacă exercițiile fizice sunt ceva cu care nu prea sunteți obișnuit, acestea pot fi incluse treptat. Nu este nevoie să începi să planifici să alergi maratoane dacă nu ești deloc o persoană activă. Începeți prin a vă mișca. Acesta este un lucru pe care ar trebui să vă propuneți să îl faceți cel puțin în fiecare zi. Există diferite modalități prin care puteți face din acest lucru un obicei, cum ar fi utilizarea unor aplicații pentru telefon. Ați putea face ca acest lucru să facă parte din rutina de dimineață și este mai ușor să faceți exerciții fizice la prima oră, deoarece creierul dumneavoastră nu găsește scuze și șansele ca acesta să se împotrivească sunt mai mici. Numărul 10. Odihniți-vă cât de mult puteți. Pe lângă toate aceste lucruri despre care am vorbit, este foarte important să vă asigurați că vă faceți timp să vă odihniți. Odihna nu înseamnă neapărat somn. Poate fi reprezentată de activități fizice, cum ar fi o plimbare, sau ar putea fi literalmente chiar statul degeaba. Asigurați-vă că vă faceți timp pentru dumneavoastră și că includeți odihna în programul pe care îl aveți. Când vine vorba de schimbarea vieții, nu uitați că obiceiurile sunt o parte importantă în acest sens. Trebuie să ne uităm la obiceiurile pe care le avem în prezent și să ne gândim la modul în care le putem schimba sau cum putem crea altele noi. Vă mulțumim pentru vizionare!